Pâinea poate fi un aliment foarte sănătos dacă știi să o alegi pe cea potrivită. Pâinea considerată curată are de obicei doar 4 ingrediente: apă, făină, sare și drojdie sau maia. Dar și pâinea curată este de mai multe tipuri. Și atunci, care este cea mai bună de fapt? Bă, ce dracu, nu-mi place întrebarea de la sfârșit, nu mai, o mai punem? Ar fi bine în primul rând să te asiguri că nu are conservanți, uleiuri hidrogenate, coloranți sau potențiatori de gust. Dacă ne referim la aportul nutrițional, pâinea cea mai bună este cea făcută din cereale integrale încolțite. Potrivit unui studiu, pâinea cu 50% făină de grâu încolțit are, comparativ cu pâinea obișnuită, de 3 ori mai mult folat, o vitamină esențială pentru transformarea alimentelor în energie. Procesul de încolțire îmbogățește profilul proteic, descompune o parte din amidon și reduce conținutul de carbohidrați. Pericolul creșterii zahărului din sânge este mai mic când vorbim de cereale încolțite, potrivit sursei citate, care arată și ce valori are o felie de pâine din cereale încolțite. Aproximativ 80 de calorii, 15 grame de carbohidrați, dintre care 3 grame fibre, 0 grame zahăr, 4 grame proteină. Inscripția 100% natural este adesea o capcană a producătorilor și, din păcate, nu înseamnă mare lucru. Produsele organice, ecologice, certificate sunt realizate din cereale care nu conțin îngrășăminte, pesticide și erbicide. Eticheta 100% natural nu are reguli atât de stricte. Un produs natural nu înseamnă că este ecologic, deoarece producătorii au voie să folosească îngrășăminte, fertilizatori, pesticide și erbicide. Asta nu înseamnă că toți o vor face, dar din rațiuni economice, peste 90% din producători folosesc substanțe chimice, relatează adevărul.ro.